Eclipsa totală de soare din 8 aprilie 2024 e semnul revenirii lui Iisus Hristos. Așa răsună ultimele vești apocaliptice care brăzdează nestingherite internetul. Ziarele anunță: pământul va fi lovit de o eclipsă totală de soare care va lăsa peste 50 de milioane de oameni într-o beznă totală. Se fac scenarii, se țes intrigi, se apelează la fricile ancestrale cuibărite adânc în moștenirea transmisă de la o generație la cealaltă. Dar până la urmă, cine a spus asta? Și imediat se apelează la scrierile incașe, maiașe, catrenele lui Nostradamus și, desigur, la Biblie. Nu scrie așa? În faimoasa carte de aventuri pentru adolescenți scrisă de Mark Twain, un iancheu la curtea regelui Arthur, eroul principal, Hank Morgan, ajuns în mod misterios din secolul XIX, în primitiva epocă a regelui Arthur, este condamnat la moarte sub influența renumitului vrăjitor Merlin. În ziua execuției, eroul își amintește că exact la data aceea urmea să aibă loc o eclipsă de soare. Se folosește de acest detaliu și, profitând de temerile și superstițiile din lumea medievală cu privire la dispariția soarelui ca fiind semnul sfârșitului lumii, Hank nu numai că își scapă viața, dar ajunge să fie declarat drept un mare magician al curții regale. Desigur, zâmbim noi, o poveste SF pentru adolescenți. Cunoscând însă spiritul lui Mark Twain, înțelegem ironia folosită pentru a satiriza fricile și superstițiile oamenilor legate de eclipsele de soare. Probabil a avut în minte eclipsa totală de soare din 18 iulie 1860. Sau mai era ceva? Era de fapt o cumplită frică de sfârșit de lume, alimentată și de un întuneric neobișnuit rămas în mentalul colectiv, un fenomen unic, bizar și spectaculos din 19 mai 1780, neexplicat pe deplin până astăzi. La începutul zilei, nori grei și neobișnuiți, întunecați și în același timp un fel de lumină strălucitoare și roșiatică amestecată, nota generalul George Washington. Păsările s-au retras să se culce, cocoșii cântau în jur ca la sfârșitul zilei. Obiectele puteau fi distinse doar la o distanță foarte mică și totul purta aspectul de întuneric al nopții, scria profesorul de la Harvard, Samuel Williams. Înfricoșați de ce vedeau, au fost convinși că era sfârșitul lumii. Dar aceasta nu i-a făcut mai buni sau mai credincioși. Ziarele vremii au consemnat că oamenii pur și simplu au invadat cârciumile ca să apuce un ultim pahar. De fapt, eclipsa totală de soare din 8 aprilie 2024 este a 15-a eclipsă din secolul 21. Nu este nici prima, nici singura și nici măcar nu este cea mai întinsă. Va cuprinde o mare parte a Americii de Nord, începând de la Oceanul Pacific de Sud, trecând prin nordul Mexicului până în sud-estul Canadei și oprindu-se în nordul Atlanticului. Cea mai lungă durată va fi de 4 minute și 28 de secunde. Atât. Până la urmă, o eclipsă este un fenomen natural, astronomic, cu o anumită ritmicitate în mecanica cerului. Revenind la identificarea datei de 8 aprilie 2024 ca fiind sfârșitul lumii, cine a livrat această taină? Vânătorii de senzațional? Fabricanții de teorii conspirative? Un nou scenariu pentru Hollywood? În orice caz, Biblia sigur nu. Niciunul dintre cei care cred în revenirea lui Hristos nu mizează pe așa ceva. Dar atunci, pe ce? Pe promisiunea lui Hristos. Mă voi duce și mă voi întoarce. Și pe certitudinea traseului deja împlinit până acum. Mai este doar puțin. Iar ca să te asiguri că nu încadrezi greșit neobișnuitul eveniment cosmic pe vreo eventuală hartă profetică, materialul Top 7 semne biblice despre revenirea lui Iisus Hristos de la Opinia Production îți dă o mână sigură de ajutor. Urmărește-l!